când era moda cu Germania, lumea ar fi trecut granița și cu Sania. Porm a venit Spania, Italia și tot restul lumii ne-a privit ca niște paria. Înghesuiți prin case, cu fete pe strase, cu ID-uri false și fețe dubioase. Atât de puși pe făcut bani, ca arabii puși pe făcut bombe pentru americani. Printre fum de mici și manele și țuică, polițiștii au început să ne pună pe fugă. În țară la grătare au apărut șeptare, gibane și merțane, case de milioane. Ăștia au făcut bani, băi, icoane, chiar și din căutatul prin tomberoane. Mediul afacerist, la noi e foarte trist că se face în stil maradonist. N-avem nevoie de visă ca să cucerim vestul, noi avem bani pe restul. Suntem aia care l-am pierdut pe Ceaușescu. Când poliția ne toarnă, ne știm bine textul. Da, da, ne știm bine textul. Da, da, ne știm bine textul. N-avem nevoie de viză ca să cucerim vestul. Cucerim vestul. Yo, I really wanna say americanii, cu fete mai bune ca regatul Marii Britanii. Românii sunt mai dotați decât chinezii, știm să ne distrăm mai bine decât francezii. Cea mai frumoasă țară, cel mai frumoase femei, avem cel mai tari discoteci, noi suntem cei mai cei. Vă rog cineva să ne oprească până n-ajunge limba oficială românească.